Salutare, sunt Playwood Video Games și astăzi puteți privi cum se prepară sushi. Deci uitați-vă cum e aici ingrediente și mai multe ingrediente. Nu știu dacă puteți observa ce e aici, dar e ceva interesant. Ia uite, ceva pește, aici tot pește. Acesta cred că e somon, pește transparent, ardei, castraveți, avocado. Acolo puteți vedea un băiat care taie chestii pentru sushi. Dacă știți, scrieți în comentarii voi ce sunt. Taie sushi-ul. Interesant. Continuare aici puteți observa cum se gătește. Chiar e interesant. Ia uite aici și mai mult sushi. Acolo e sushi-ul. Cum se prepară. Dacă puteți observa. Interesant. Uitați aici. Deci aici, dacă vă puteți concentra, sushi, mai mult sushi și mai mult sushi. Cam așa arată mesele interesante. Da, eu am fost Playwood Video Games și ne revedem data viitoare. Și dați și voi un like și pa!